dimineața și salut! Of, da, bună dimineața! Cine mă sună la ora asta? Da, bună zi! Alo! Da, fată! Bună, azi vin în atestat la tine! Ce? Tu mai trezi din somn doar că am zis că vii, doar să-mi zici că vii de seară la mine? Da, care-i problema? Pe bune? Care-i problema, întreb acum? Da, care-i problema? Bine, ne vedem de seară la ora 8 și ceva. Bine, pa, fată! Pa, pa! Da, pupici. Cu sclipici mai vreau să zic, dar episodul de astăzi se numește Toca Boca petrecere în pijamale. Doar și eu să facem petrecere în pijamale. Eu mă pun la calculator. Ce mai arată aici? Ce scârbos! Nu-mi place chestia asta. O să pun calculatorile loc. Dar a fost și amuzant. Da. O să mă îmbrac în ceva. Ce să mă îmbrac? Sunt singură acasă, mama a plecat la muncă. Momentan, se întoarce seară. Da. O să mă pierd. Eu să stau pe telefon. Așa. Da. Ce șort amuzat. Nu mă mai. De ce mă mai sună mama? Da, o să închid. Ba nu să închid. Halo. Vii și tu de seară și facem petrecere în pijamale? Păi, o să mă fi o prietenă de-a mea. O cunoști? Emma. Da, o cunosc. Soră. Da, o cunoști? Nu știam că o cunoști. Păi o cunosc. Bine, pa! Pa, pupici cu sclipici. Da, mai e o prietenă de-a mea. M-am cam plictisit. Cred că o să mă uit la un film. Să mă joc. Peste o oră. Doarme, hai să nu trezim. O să o speriem. Da. Bau! Deja ați venit? Mă, că am speriat. Nici o problemă. Suntem bine. Vă primesc. Da. Spălați-vă voi primele. Am adus aici lucrurile și mergem la baie. Eu merg prima. Eu am uitat. Eu mi-au mereu telefonul la baie ca să ascult muzică, desigur. Doar telefonul meu.
Da, am pus-o. O pun în ret, adică o să mă îmbrac. O să pun haina. Na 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 oh, gata, închid muzica. Oh. Ce mască? Au și mască? Prietena mea are și mască? Oh, nu-mi vine să cred. Eu să-mi pun pijamaua. Gata, asta e pijamaua mea. Să beau puțin apă. Mă dau cu puțin parfum. Gata? Eu sunt gata. Acum merg și eu la baie. Noi te așteptăm. Da. Oh, eu mă duc la baie, așa. Oh, am uitat de prosop. Da. Cred că să-mi pun niște. Așa. Nu vreau să fiu sirenă. Așa. Vreau să fiu sirenă. Așa. S-a blocat. Gata? Merg la baie. Acum, nu putează, nu mai dau nicio muzică. Gata. Sunt gata. Mechiloții. Așa. Îmi pun asta, îmi pun coada de sirenă la loc. Gata, eu sunt gata. Eu stau pe telefon. Și eu la fel. Oh, o să pun pijama. Și pijamaua mea este aceasta. Creionul meu. Așa. Așa. Telefonul meu. Eu nu mai spăl, sunt prea obosită. Voi unde dormiți? Jos sau sus? O să mai stau și eu pe telefon? E cam somn. Da, eu cred că o să mă culc jos. Sau... Nu știu, nu ne culcăm când vrem. Eu deja mă culc. Hei! Oare chiar ne mai jucăm sau ne culcăm și noi? Nu știu, eu zic să ne culcăm. Hai să ne culcăm. Și dacă v-a plăcut, dați un like și ne vedem data viitoare. Poate să mai facem și partea a doua și poate să facem un story. Pa, pa! Dați un... Și apăsați pe butonașul de clopoțel dacă v-a plăcut. Acum hai să facem doar bagajele. Da, așa. De aici. Acolo. Asta aici. Și la revedere! Pa!